Salut! Trebuie să înveți Python și trebuie să-l înveți acum. Este limbajul de programare cel mai căutat la ora actuală. Este utilizat ca să creeze inteligență artificială, aplicații web și este folosit la fel în data science. Este limbajul de programare cel mai ușor de învățat. Utilizat cu framework-uri cum este Django, se pot realiza aplicații incredibile. Aplicații realizate cu Python, Spotify, YouTube, Pinterest, Instagram, Google și Uber. Ești pregătit să înveți Python? Atunci aici este locul tău. Să începem! Haideți să începem să creăm coduri în Python. Dar pentru asta trebuie în primul rând să instalăm Python și un editor de text. Ca să instalăm Python trebuie să ajungem la pagina oficială. Pagina oficială este python.org. Și atunci, odată ajuns la pagina oficială, apăsăm butonul de download și aici ne apare un buton în care, dacă apăsăm pe el, putem să descărcăm Python-ul. Apăsăm pe download Python și a început să downloadeze Python în calculatorul meu. Ori îl descărcăm de aici, apăsăm pe Python, ori dacă nu, intrăm în fișierul de download. Aici eu am download. Ăsta este fișierul descărcat. Apăsăm de 2 ori pe el. Și aici am ajuns în fereastra de instalare. Înainte să-i dăm instalare acum, ne asigurăm că bifăm amândouă căsuțele astea. Dacă nu, nu o să funcționeze corect. Bifăm căsuțele și dăm instalar. Bun, deci s-a instalat corect, cu succes, așa că o să închidem, apăsăm aici pe close, închidem fereastra. Bun, odată ce am instalat Python-ul, o să instalăm editorul de text. Editorul de text îl găsim aici, în code.visualstudio.com. Odată intrați pe această pagină, avem aici butonul de download pentru Windows. Cei care aveți Linux o să găsiți download pentru Linux, cei care aveți Mac o să găsiți download pentru Mac. Odată ajungi aici, apăsăm download, începe să downloadeze, este aproape gata, l-a terminat de downloadat. Odată ce l-a terminat de downloadat, ori apăsăm aici și atunci reușim să-l instalăm de aici, la fel, ori ne ducem aici la simbolul de carpetă, apăsăm pe el și l-avem aici. Virtual Studio Code User Setup. Dăm 2 clicuri pe fișier și o să înceapă downloadarea. O să înceapă instalarea. Aici este. Odată ce am ajuns aici, dăm click că acceptăm agreement-ul. Next. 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 Și dacă vrem să avem un icon în desktop, apăsăm aici pe să creeze un icon, așa, și dăm next. Și instalar. Bun. Și odată terminată instalarea, lăsăm ăsta bifat ca să-l lanseze. Perfect. Suntem înăuntru, în Visual Studio Code. Așa se numește editorul de text în care o să începem să programăm în Python. Odată intrați în Visual Studio Code, putem să-i dăm să creeze o carpetă nouă. Astea sunt unele dintre proiectele mele. Putem să-i dăm să creeze o carpetă nouă
Asi. Și îi spunem curs Python. Intrăm în curs Python, în carpetă și dăm să creeze, de aici să creează carpetă, de aici să creează fișier. Îi dăm să creeze un fișier. Un fișier în carpeta respectivă. Prima lecție. Punct. Întotdeauna Python, terminația la Python este pe Y. Deci punct pe Y. În momentul în care a spus punct pe Y la sfârșitul fișierului, deja l-a recunoscut cum că e de Python. I-a pus iconița în față. Apăsăm Enter și acum s-a deschis o pagină nouă, fișierul nostru de fapt s-a deschis, în care putem să scriem coduri, în care putem să programăm, în care putem să facem multe chestii. Să vă spun câteva cuvinte despre Visual Studio Code. Ca să poată să compileze, ca să poată să execute un program în Python, mergem aici la extensii, la pătrățele, apăsăm și aici căutăm Python. Și primul care iese, Python IntelliSense, apăsăm pe el și aici o să apară un buton cu install. Eu l-am deja instalat, așa că la mine este așa. Vă spun treaba asta pentru că Visual Studio Code este un editor de text pentru foarte multe limbaje de programare. Pentru Python, Java, JavaScript, Django, HTML, CSS, foarte multe limbaje de programare. Și atunci, fiecare limbaj de programare, ca să nu încărcăm memoria cu ce nu avem nevoie, în momentul în care vrem să programăm în anumit limbaj, atunci instalăm extensiile pentru limbajul respectiv. Noi, de exemplu, acum începem cu Python-ul. Perfect. Instalăm în Python. Instalăm extensiile în Python. După aia reușim să facem, nu știu, o să facem o pagină web. O să folosim HTML, o să folosim CSS și atunci o să instalăm extensiile pentru respectivele. Încă două vorbe. Visual Studio Code este cel mai folosit editor de text în programare. Deci este editorul de text care se folosește în proporție de 97%, dacă nu mă înșel, de către programatori. Mai sunt și alte editoare de texte, mai sunt cum e Eclipse, cum e Sublime Text. Haideți să începem să scriem prima noastră linie în Python. Acum o să vedeți de ce editorul ăsta de text, Visual Studio Code, este atât de extraordinar. O să începem un print. Se folosește ca să ne afișeze nouă un mesaj. Un mesaj normal de text. Să deschidem parantezele, le închide automat. Punem ghilimele, le închide automat. De asta este atât de îți dă sugestii, îți dă efectiv următorii pași pe care trebuie să-i faci. Și cum vedeți, apare și căsuța care ne ajută. Poți să scrii valori, poți să printezi obiecte, poți să scrii multe cu print. Important de știut este că un mesaj de text normal să scrie între ghilimele. Întotdeauna să scrie între ghilimele un mesaj de text. Și aici o să dăm print și o să scriem Hello World. Ca să salvăm ce am făcut până acum, prima linie a noastră în Python, ori mergem aici la File, dăm Save, ori facem această combinație de taste, Ctrl-S. Normal, pentru viteză și pentru economisirea timpului, cel mai bine este să
să știm combinațiile de taste. Dăm save și aici, de aici, se execută programul. Apăsăm, uite că pune run code. Apăsăm și mi-a scris jos Hello World. Bun. Deci am reușit să facem o introducere, am reușit să instalăm Python-ul în calculatorul nostru, am reușit să instalăm Visual Studio Code, editorul de text pe care să-l folosim la acest curs. O să încerc ca la fiecare video, la fiecare curs pe care o să-l fac de Java, de JavaScript, de desen web, să folosesc alte editoare ca să încercăm să le cunoaștem pe toate. Așa, am reușit să scriem prima noastră linie în Python. Bun. Atunci, ce să vă zic? Vă doresc numai bine și ne vedem la următorul video.